Ok, salutare lume, eu sunt Rica și o să jucăm Minecraft Arena pe site-ul acesta, este site-ul Correctly. Și ați văzut voi aici că am băgat ca să, dacă morim, să nu ne pierdem itemele, pentru că este foarte important. Asta ar fi eu, frumos ca un noob. Nu vreau să se întâmplă după aia, după ce pierd temele. Da? O să vedeți ce nu arată Federica pierde, nu știu, full 10 diamond-uri sau armură full de diamond. O să vedeți. În alte serii, asta avem echipamente. Ok. Sper că mă aud destul de tare. Sunt mai aproape de microfon. Da. Sunt mai aproape de microfon și să sperăm că această serie nu se va încheia, cum se încheia și cele două serii de ok. Facem așa. Așa. Și așa. Aici 3. Aici. Hop. Hop. Și hop. 1, 2 și 3. Să închidem. Minatul o să-l fac off camera. Stradele vor apărea, cred că 2-3 pe săptămână. Și aici mai bine. Și sper să crească și mie subscriberii, pentru că da, doresc să-mi crească subscriberii. Să sperăm că putem să strângem 2000 de like-uri la acest video, nu? Dar vreau să măcar comment dacă nu like-uri. Ok? Sau cred că până acasă. Ca țiganii pe aici, nu? Da, chiar. Da. Și chiar nu știu cum vor apărea episoade. Poate vor apărea random. Momentan nu pot să fac un program anume pentru că sunt și cu școala și... Da. Sper.
cazul ranele. Azi cu casa și cred că atâta și cu episodul scurt, dar ultimul episod și nu vreau să vă plictisesc, m-am arătat asta e ca un fundament, dar și să continui tot pe mapa asta. E ca un fundament și de aici nu se spawnează nimic. Jucăm pahar. Jucăm pahar. Așa, da, deci atât cu episodul, sper că m-am auzit. Vor fi episoade de 15-20 de minute. Bye bye, o să am full breaker. Bye bye.